avem asocierea standard mici cu bere. Dar asta nu înseamnă că ne putem opri aici. Berea poate fi asociată cu diferite preparate culinare, iar berea poate fi consumată ca atare într-o categorie foarte bine definită și anume aceea de gastronomie. Acolo trebuie să fim atenți la ce tip de carne folosim, la ce tip de sosuri folosim și în felul acesta putem descoperi o nouă varietate de gust. În principal, un sommelier ar recomanda o asociere culinară în felul următor, și anume, vara să consumăm beri de tip lager, mai legere, cu diferite preparate culinare, cum ar fi pește, pui, fructe de mare, și toamna sau iarna, sau mai exact sezonul rece, aș recomanda consumul berilor de tip ale, mai corpolente și care merg asociate cu diferite preparate pe bază de carne roșie. Există și această posibilitate de a consuma berea fiartă. Există chiar producători la nivel internațional care au acest produs deja ambalat în sticlă. Până la urmă, se recomandă a se încerca acest tip de consum. În final, consumatorul va alege sau iubitorul de bere va alege cum să consume berea preferată. De la această ediție a Târgului de Bere Oșan, am ales o mică selecție de bere pe care v-aș recomanda o să o încercați. Pentru că tot a început sezonul estival, ne gândim la vacanță. Dacă te gândești la Italia sau la Grecia, poți trece întâi pe la noi, la Târgul de Bere Oșan, și să alegi să deguști o bere Mitos sau o bere Italia. Dacă nu, și mai ai timp până la vacanță, poți încerca Meșterul Manole, un producător artizanal din România care produce o bere lager de foarte bună calitate. Pentru că vorbeam puțin mai devreme de asocieri culinare, știu, am spus că bere lager cu preparate pe bază de fructe, pește sau alte produse din carne albă. Dar de ce nu, dacă seara facem un grătar, avem și varianta de a alege o bere brună. La această ediție a Târgului de Bere Oșan mi-a atras atenția diversitatea de branduri, de stiluri de bere, de culoare, un lucru extraordinar pentru iubitorul de bere, unde poate să descopere noi varietăți de gust pentru consumul de acasă. La barul de la Târgul de Bere Oșan se pot degusta diferite sortimente de bere, diferite branduri, diferite stiluri pe toată perioada târgului. În încheiere, vă voi prezenta două beri pe care eu le consider beri foarte bune pentru desert. O bere cu coacăze și o bere cu cireșe. Și o să vă arăt imediat cum le puteți consuma sau cum le puteți servi.